Action. Bună ziua! Din nou e fratele meu la noi. Acum suntem la Alisa. Numai ce am mâncat. Și am lăsat și la Alisa gemurile de la mami foarte bune. Domnul să o binecuvinteze pe mama mea. De căpșuni. Da, asta e de căpșuni, asta e de vișine așa de bună, e cu vișina întreagă. Și mierea asta de salcâie m-am lăsat-o la copii. Da? Și astăzi ne bucurăm de o zi foarte călduroasă. Foarte cald. Nu poți să stai afară că n-ai aer. Ce cald e. Serios? Nu, no, Da, sunt foarte, afară. foarte cald. Vremea De asta e numai dimineață. pentru ștranță. Mergi să te pui în apă, să știi așa, să te răcorești pe bune. Dar nu întru, e cald. Afară e cald. Catastrofe. Asta este. Și astăzi este ziua lui soțul meu iubit, rușinosul meu și stresatul meu. Da. Și pe această cale să-i spun așa la mulți ani, nu? De ce Oi? ar dacă îi spun? La mulți ani, iubitul meu, La mulți ani. Domnul să Domnul să te binecuvinteze pe toți. binecuvinteze și anii tăi Și pe tine. și familia ta și nepoții tăi, Și Domnul pe să te binecuvinteze, să fii totul meu. fericit alături de noi, să întinerești, să îmbătrânești frumos și să întinerești. Așa, au, ce frumos am zis, mă. Să îmbătrânești frumos și să întinerești în Să suflet. întinerești în suflet. Wow. Da, ai văzut? Eu cred că sunt o poetă. Ai zis ce frumos ce să-ți spun, să-ți Frumos. urez de ziua ta. Da, dar asta am simțit și asta am zis. No, și ce să mai vă zic? Domnul să vă binecuvinteze. Vă iubesc și mulțumesc pentru toate mesajele. Am citit multe mesaje, mai ales acum de la Dacian. Și pe toate care ați zis că sunt o frumoasă, dar știu că sunt foarte frumoasă, grasă și Așa frumoasă. spune bunica noastră. E, grasă și frumoasă, da? Rozi. Da, și-o mai scris o doamnă, doamne, binecuvinteze, să o binecuvinteze. M-am râs când o zis, oh, săraca, Rudica sau ceva așa de genul, face Ceva jumărică bobo. pentru Mireluța, jumărele pentru Mireluța, mă gândeam, haliluia, jumărelele Luca, asta n-ai pentru făcălăgie. să faci Mă, cu o Dar de ce trebuie să tragi acum de mierea aia? să vadă și el Așa. ce e acolo. Și da, am mâncat și jumere din nou. 2 săptămâni am fost la dietă și astăzi am mâncat o jumate de jumară cu puțină roșie și cu ardei. Asta este, dar nu mai mănânc de astăzi nimic. Uite cum pică săracul Lucas. Vreau să uite și el ce filmezi. Da, așa. Stai Arată să-ți plăcinta dau. de la mami. Păi ce, că nu mai este. Mai este câteva Ce nu mai bucăți. este? Puțin mai este. După 3 zile e încă moale. E foarte bună. Și de aici am gustat puțin, dar nu am mâncat foarte mult, că tot încerc, fraților, tot încerc să slăbesc. M-am cumpărat pâine Doamne neagră ajută la toată de lumea! secară. Exact, tată, să nu tălpi săraca. Doamne ajută! Și ce să spun? Raca Bună ziua, ce mai ta, bună ziua, ce mai o poezie de Eminescu. Uitați ce m-am cumpărat. Pâine de secară mănânc. Pâine de secară. Și asta mănânc numai o felie. Egal, ori dimineața, ori seara. Și tot mă stresez, nu mai mănânc dulciuri, nu mai mă plâng. E foarte fain Nu așa, mâncă dar ce dulciuri, să nu fac? mai o jumătate de la mami. Da, o jumate am mâncat, îmi pare rău. Da? Da, pe bun. Și am O mâncat un jumate pic. de jumătate am mâncat, dar foarte bună, no, asta e. Să vă arăt și vouă ce l-a învățat bunicuța pe nepot să facă. Nu mai bea apă nepotul și își bagă, uite, Dar l-am așa, învățat să facă așa, mâna să în apă, răcorească așa. pe toată lumea. Mă Așa, așa. Și scurpița, dai și pe guriță, așa mai speli gurița din când în vedeți? când. Iară faceți sa, să te Dar răcorești. îi place, Iară îi mai place. speli gurița. Sa, mama. Foarte frumos, da. Na, vezi ce să... Na, n-am ce să Învățați spun. și voi pe nepoții Zică mama dumneavoastră. ce răcoresc. Ciucă, mamă, dulce Spune și asta tu mea. bună ziua la toată lumea. Eu sunt noua, Lia. Ciumoșu. Și am 8 luni. Și am învățat să-mi bag mâna în pahar. Să Aia e se pâinea mea. răcorească. Da. Asta pita mea, nu-i voie tu asta. Că tu nu ești gașcă, ca mama. Nu. Înțelegi? Uite, tu poți să mânci o prăjiturică. Dă-i, Alisa. Nu, da.
Hai să văd cum pot să... Lasă, nu-i mai întâi. Nu mai, mai înainte am dat supă. Arăt eu. Da, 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 lasă. Vrei să filmezi eu pe tine? Vrei? Du-te acolo la, la bunică, te-am brasă. Hai la mama, hai la mama. Hai, hai să spui și tu bună ziua la toată lumea. Nu, nu, nu. Ai dreptate, ce să mai zicem, nu? Suntem cam grași, cam urâțăi. Așa ne-a făcut mama natură. Du-te, du-te adu-l pe lui să spune și el bună ziua. Nu te cheamă pe lui. Nu, ce știe nepotul tău? Da, suntem urâți. Are dreptate ce are. Știe el ce știe, nu, Liam? Nu, Liam, dar tu ești ciumos. Te ciumos, mama, zai? Dă-i ce, mama, hai. La revedere la toată lumea. Doamne ajută Alisa, la revedere, Doamne ajută. Doamne ajută Alisa, Doamne ajută. Lui strănută. Te să vină și Luis. Cheamă-l pe Luis, Alisa. Bine. Vine aici și spune la fanii noștri sau la fanii tăi bună ziua. Bună ziua și bine v-am găsit. Luis e foarte plictisit, abia așteaptă să plece. Da, ei merg imediat la apă, la strand, la... Nu. Da unde? Numai ce-a fost. Numai ce-a fost mâine, Lucas. Astăzi nu mai mergem. Da. A fost la una pămânică. Da, a fost la una pămânică. Lucas, am fost mai de mult aici, în, în Langvat undeva și Lucas s-a băgat în apă și a stat cu capul în apă și s-a necat. A văzut numai de el. Nu, no, săracul. Da, no, nici n-a știut de asta. Nu am mai auzit. O fugit de mine să o scăț afară și l-a plâns. E cam bolnăvior, Lucas? Eu... mai slăbit un pic. Da, a slăbit săracul, e cam bolnăvior. Nu mai are muci. Nu mai are muci. Că ne-o trimesc mamie al miere, uite, să ne facem ceai cu miere, nu? Nu vine acum. Nu, zi, mai, nu mai zici tu bună ziua la dumneavoastră? Spune, ceau Natalia. Salută pe Natalia. Da, bine. Arată ca o maimuțică frumoasă, Lucas, dacă m-a fost slăbit. Dă-i o banană. Ai slăbit, da. Nu, și ce să mai vă zicem? Nu mai vă zicem nimic ca să nu devenim plictisitori. Lucas, nu-i nu voie. Așa, dar stai, mama, nu-i voie să faci așa. Ia că taie mama dacă vrei. Stai, să vă arăt și ce lubeniță ne-a cumpărat pe vremea asta. Vrei să le arăt la fanii noștri. Oh! Oi, dar cât ai, ai mai, mai grea decât Lucas. Două, adică unul a fost și am luat două, știi, două. Aha. No, hai că tăiem, stați așa să și tăiem, să și probăm. Hai răbdare. Hai că taie mama, copiile așteaptă. Lasă să stăm. Dar stai un pic, că o să mânci, dar ai răbdare, să dau folia jos. Vezi că te murdărești și nu mai te duce nici la o apă. Hai pe mine, dar grea e. O tai eu? Nu, las că mă răscut. Îmi vreau să iau prima folia. Asta e de la atunci. Da, stai un pic. Ieri am cumpărat-o. Da, așa mult. Stai așa, mă. Înțelegi? Și Mirela, când o să mai filmezi o rețetă? Eu v-am zis acum, pe cuvântul meu, eu chiar am fost la dietă, eu nu glumesc, adică sunt încă la dietă. De două săptămâni fac smoothie ăla ce mi l-am mai, v-am făcut odată pe internet. Beau smoothie în fiecare seară. Destul. Nu, că o pun așa pe masă, știi? Dar să auzi că mai repede mi-e. A, da, e drept. Și ce să vă fac? Să vă arăt smoothie ăla care vi l-am mai făcut odată? Ce să vă arăt? Pâinea mea de neagră care o mănânc? Îmi fac mămăligă cu pește sau legume? Perfect! Asta știe, Doamne, iartă-mă, toată lumea să-și fiarbă o legumă. Da, dar îi faci, le dai o idee cum faci tu dieta ta. Fac știi? Salată cu măsline. Și ai slăbit ceva? 3 kg numai. Bine și atât. 3 kg, pe bune, azi am avut. În cât timp? În 2 săptămâni. O, păi bine. Nu-i bine. Hai să vă povestesc ce am făcut. Uite și eu, Luca, stai să-ți dau farfurii. Am făcut... De la 75 de chile. Normal nu se zice chilele, dar asta sunt, n-am ce să fac. Uite și eu. Mâncă-i bine. De la 75 de chile. Am ajuns la 71 cu 2, da? Să-mi și mie un șervețel.
Hai că mergem imediat. 71Q2. Și ce credeți? Am fost când? Ieri? Ieri am fost cu Alina Ovidiu. În oraș. Nu mai știu. Alaltă ieri. Cred că. Alaltă ieri am fost cu Alina în oraș, cu cumnată mea. Hai să mâncăm la chinești, hai să mâncăm. Zic, Alina, lasă-mă că mă stresez tu, că eu mă duci pe altă problemă, că eu mi-s pot cu dieta. Zice către mine, da, Mirela, lasă că ne luăm fructe de mare cu așa. Dar au fost și orez și sos acolo. Și ce credeți? Că am mai băut și o bere. De la 71Q2, vă jur, 71Q8. De la bere. Da, nu crede-mă. Nu mai beau nici bere, nici vin, gata, m-am... dezamăgit. M-am descotorosit de toate. Și numai 3 kg, nu, asta e. Mulțumim Domnului, dar mergem mai departe, dar atâta ispite... Nu. No. Ce să mai zic? Ieri o spăzua lui bărbatul meu. Ieri. Nu, mint, astăzi, dar ieri am făcut grătare pentru ziua lui. A, păi, vin. Ale, dar n-am băut. M-am abținut de la toate. Nici un pahar de vin, nici nimic n-am băut. Aia. Și nici grătar. Grătar am mâncat un mititel, atât. Uh-huh. Ce să fac? Dietă, da. Hei, dietă. Gata, plecăm. Hai. Ok, Domnul să fie cu voi, vă iubesc și mulțumesc pentru mesaje. Nu mai scriu aproape la nimeni, foarte pe bune în campru. Când mă stresez o țâră și gata, iar mi se usucă așa ochiul, încă n-am ajuns la doctor. De atunci tot probleme am cu ochii ăștia și nu mai scriu mesaje. Okay. Dar eu vă citesc mesajele, dar nu mai scriu. Da, am înțeles. Vă okay. Rog să mă iertați. Duminică plăcută, vă dorim în continuare. Domnul să fie cu voi. La revedere. La revedere. Domnului.